Lucian Clinciu mă numesc și sunt organizatorul Maratonului Piatra Craiului, să zic, primii pași în alergarea montană de la noi. De fapt, noi avem așa un mic nickname pentru Piatra Craiului, pentru Maratonul Piatra Craiului. Cumva îi spunem că au fost începuturile alergării montane în România. Acum e firesc că oamenii alergau și înainte pe munte și făceau cu sau fără evenimente de alergare montană, dar concret alergarea montană organizată, sub forma în care o vedem și astăzi aici, a făcut primii pași la Zărnești în 2006, odată cu prima ediție de Maraton Piatra Craiului. Ideea în sine a venit din faptul că în primul rând suntem iubitori de natură și de activități montane și apoi cred că vă aduceți și voi aminte, anii de atunci pe munte nu prea mai erau foarte mulți oameni. Deși știm foarte bine că în anii comunismului turismul montan și turismul natură a reprezentat singura opțiune de a te detașa cumva de timpurile și vremurile de atunci. Dar după 1989 lucrurile s-au schimbat. Oamenii au vrut să aibă tot mai mult, de fapt au vrut să aibă condiții de viață mai bune. Mare parte din cei care practicau activitățile montane au plecat peste hotare, și-au luat 2-3 joburi. E clar că printre ei au fost și instructorii montani și toți cei care puteau reprezenta modele pentru o tânără generație dornică de afirmare. Și cumva gândul nostru a fost, haideți să facem ceva, să-i readucem pe oameni pe munte. Asta a fost primul impuls. Și cu asta am zis noi să folosim ce am putea să facem să-i atragem, totuși că lumea nu răspunde chiar așa la orice chemare și pentru orice. Și am zis că ar fi interesant să folosim mobilul ăsta de competiție. E ceva în noi care ne atrage către competiție și am gândit, până la momentul ăla organizam un fel de triatlon montan și am zis că e timpul să facem o serie de competiții. Ne plăcea și schiul de tură și mountain bike-ul și am zis că am putea să facem o serie de competiții care să includă alergarea montană, mountain bike, schi de tură. Și așa a luat naștere cumva ideea sau conceptul de Carpe Diem. Păi din acest concept am gândit cumva, erau 6-7 evenimente la început, până la urmă ne-am rezumat în decursul anilor la 4. Și astea ar fi cumva Maraton Piatra Craiului, era vorba de alergare montană și este și cel care a dat tonul la toată mișcarea, pentru că eram la Zărnești, ne-am gândit că cel mai ușor ne este la Zărnești să organizăm ceva. Am în vedere că erau și foarte multe necunoscute legate de întrebările noastre și au fost primii 2 ani, 2006 și 2007, doar câte un mic anunț pe Alpinet și scris acolo că uite, se face un maraton. Între timp noi am văzut care sunt provocările, care sunt tot felul de probleme care pot apărea și echipa noastră a făcut față cu brio și atunci ne-am decis să promovăm un pic mai mult. Acum, istoric vorbind, la prima ediție de MPC au fost 45 de oameni, la următoarele ediții numărul s-a dublat, constant. Până undeva prin 2015 erau 750 de persoane strict la maraton. Deci noi nu avem probă de semi, de cross sau... Provocarea care e acolo este asta, să facem conjurul Pietrei Craiului. Un alt nickname sau, mă rog, ne place să spunem așa, Hora Pietrei Craiului. Că parcurgi Hora Pietrei Craiului e minunat. Și apoi au fost câteva idei foarte faine care au venit în timp și care au dus și la ceea ce se întâmplă și astăzi aici, la Băișoara, în Apuseni și multe alte locuri. Prima scânteie a legăturii între MPC și Maraton Apuseni a fost Nea Dinu Mititeanu. Și relația de prietenie care
o aveam și care în decursul acestor ani și prin contribuția la cursele noastre a crescut fantastic de mult. Deci dânsul a venit la Zărnești, e un mare iubitor de Piatra Craiului, așa cum știm, și i-a plăcut, deși îi place foarte mult să spună că nu-mi place să alerg pe munte, mie îmi place să parcurg cu un pas așezat așa și să admir ceea ce este în preajmă. Da? Prin Neadinu s-a făcut legătura și apoi, printr-o relație de prietenie care s-a stabilit între echipa de organizare de aici și noi, schimburi pe care le-am avut de alergători. Deci e clar că de fapt, la baza alergării montane din România stă o relație de prietenie fantastică. Și cred că asta este și lucrul care contează cel mai mult, până la urmă, în viața noastră. Și asta a dus și aici, la atmosfera asta minunată. Eu am fost aproape la fiecare ediție aici. Mi-aduc aminte de primii ani când Neadinu ne întreba, ne spunea, uite, am redescoperit poteca aia, am făcut-o, am pus-o iarăși în funcțiune, totul e minunat, noi veneam cu diverse lucruri, parcă e cam mult drum forestier acolo, la Săgagea, sau se făcea un mic ocol. Între timp Neadinu și cu Marlena au căutat o altă potecă, au găsit și totul a ajuns la ceea ce este astăzi. Și cursa de azi este fantastică, adică traseul care îl aveți acum la MSG, Maraton Apuseni, este unul care a rămas constant același și de fapt explorează toate aceste comori, care e interesant așa și în același timp trist să vezi că comorile și valorile tradiționale din satul de munte românesc și de munte din Apuseni se pierd, deși parcă interesul nostru crește cumva. Așa pare. Nu se și întâmplă, pentru că lucrurile se degradează. Se degradează de la an la an și probabil că peste câțiva ani, mi-aduc aminte că logo-ul de la Maraton Apuseni era Hoinari prin trecut, foarte, foarte inspirat și foarte frumos. Și era o călătorie pentru noi atunci și este o călătorie pentru noi acum. Adică, da, între timp s-au schimbat un pic lucrurile și perspectiva celor care vin și aleargă, pentru că ideea de competiție a început să prindă foarte mult, sau spiritul competițional din noi primează un pic față de ideea în sine de la care a plecat totul și din faptul de a aduce pe munte pe oameni. Și trec peste aspectele astea. Nu remarcă că casele foarte frumoase din zăpodie, nu văd Cluj Clencii, nu văd... De fapt, e destul de complicat în sensul în care se parcurge acum să nu vezi Cărița Belioară, că trebuie să ridici capul acolo. Dar, nu, e interesant. În același timp, cred că e de datoria noastră să le readucem în față aceste locuri prin care ei aleargă. Și asta e minunat. Asta, de fapt, face Maraton Apuseni. Maratonul Apuseni a fost, de fapt, unul din pilonii de bază care a stat la baza ideii circuitului Carpaților. Și ideea asta a venit undeva după vreo, să zic, 9-10 ani de alergare montană prin Carpați, când deja numărul de curse a crescut destul de mult, la fel și numărul de practicanți. Și a venit ideea asta, să coagulăm un pic mișcarea, să încercăm să strângem un pic relația de familie și să încercăm să aducem în fața celor noi, pentru că presiunea din partea celor care veneau să alerge, să descopere alergarea montană, crescuse, să încercăm să aducem în fața lor cumva un limbaj comun. Asta însemnând reguli cât de cât comune, marcaj, tip de marcaj, idee, probe standardizate, cumva clasamente pe categorii, cumva și în același timp pentru organizatori, că deja trecuseră câțiva ani și o parte au trecut și prin probleme destul care le-au pus destul de multe, le-au adus în față gânduri că să renunțe sau în ideea de a susține, de a încerca să ne susținem. Și asta a funcționat foarte fain. Cumva circuitul a plecat, a avut un start invitațional, nu a fost pentru toată lumea, deci au fost gândite cumva să aibă
erau câteva principii, să aibă cel puțin 2 ediții desfășurate, aici e un pic să fi fost cel puțin eu pe la ele și să văd ce se întâmplă acolo. Cam asta a fost. Acum se pot duce și alți organizatori de la celelalte curse să vadă și să dea un vot de încredere la echipă, la cum decurg lucrurile, la ce se întâmplă, la marcaj, la toate astea. Și apoi există un an în care ești invitat cumva, ești sub supervizare, cam asta e ideea. Intenția nu e să interferăm foarte mult și nici să intrăm foarte mult în organizarea evenimentului, în organizarea privată a evenimentului, dar în același timp încercăm să sfătuim și să venim cu câteva recomandări, cam ce ar fi interesant sau ce ar trebui să faci ca să ajungi să fii parte din treaba asta. Nu există o înscriere separată, dacă vrei să participi și la cursa din circuitul Carpaților, trebuie să faci o înscriere separată sau să scrii niște date. Deci nu am încercat să venim către alergători cu mesaje directe cumva, ci a fost strict prin intermediul evenimentelor de alergare montană și strict prin ceea ce am făcut. Câteva reviste, am tipărit câteva reviste despre alergarea montană sau prin intermediul galelor sau brusc s-au trezit în primii 10. Există și o gală la circuitul Carpaților în fiecare an. Cumva recompensăm toate eforturile astea. Este, să zicem, simbolic momentan, adică n-aș putea spune că cei care câștigă circuitul Carpaților au dat și lovitura din punct de vedere financiar sau și-au susțin noul an care vine de pregătire. Dar fiecare din cursele implicate acolo încearcă să pună la dispoziție. Au înscrieri gratuite, de vreo 2 ani au și niște premii în bani și diverse materiale care să-i ajute pe ei. Și pe deasupra există o motivație, și asta e important, există o motivație de a te pregăti și un cel. Sunt foarte mulți oameni care au trecut prin asta, sportivi de foarte mare valoare din România, care au fost primii, chiar și câștigătorul de anul ăsta de la ultramaraton, Andrei Săvereșan a fost câștigător de circuit al Carpaților. Îmi aduc aminte foarte bine că au fost cel puțin la câteva curse foarte importante, care au și încercat să aibă cumva o pătrundere pe piața europeană de alergare montană. Au venit alergători din străinătate și s-au bucurat foarte mult de trasee, de natură, de organizare foarte bună și în același timp de atmosfera și de calitatea curselor de aici. În același timp, pentru ei, și aici trebuie să înțelegem foarte bine și noi, pentru ei suntem un alt punct pe o hartă. Adică sunt foarte mulți oameni acum din România care se duc și aleargă în străinătate și o fac la modul merg anul ăsta undeva, la anul merg în altă parte. Deci dacă înțelegem lucrurile prin perspectiva asta, ne dăm seama că s-ar putea să revină în locurile în care au mai fost în România, dar în același timp dorința este să cunoască și alte noi locuri. Și asta am văzut și la nivel internațional, oarecum sunt destul de... Am urmărit treaba asta destul de mult și am fost destul de mult implicat cu partea de schi alpinism la nivel internațional. Și am văzut lucrurile astea, că se duc, în primul rând, pentru că sunt interesați dacă sunt curse de cupă mondială sau curse foarte renumite, se duc la cursele astea, dar nu o repetă la nesfârșit. Și experiența către est e una plăcută, dar după ce deja ai aflat de undeva. Deci e destul de greu ca ei să vină direct. Există în momentul ăsta aceste platforme, ITRA, și deja începe să se cunoască destul de mult. Poți să-ți prezinți cursa ta și acolo. Dar acolo, pe acea platformă, mai sunt sute, mii de alte evenimente. Adică ceea ce am realizat eu, cea mai bună posibilitate să aduci alergători din străinătate aici este fie să inviți direct, personal, cu cheltuielile de rigoare, adică transport, cazare, probabil și premii. Asta este
o posibilitate, dar într-adevăr pentru cursele mai mici e destul de greu să faci asta pentru că implică o resursă financiară destul de mare și s-ar putea să nu ai neapărat rezultatele pe care le aștepți. Și o alta este ca alergătorii din străinătate care ajung aici să se simtă bine. Dacă ei se simt bine, vor transmite lucrul ăsta în cercul lor de prieteni. Este important să se simtă bine primiți. Adică și un român, un alergător din România, dacă nu se simte bine într-un loc, nu va mai reveni în locul ăla. Adică eforturile care se fac de către organizatori sunt ca nu să existe o categorie de străini și de români și de tratamente diferite, ci să se ofere ideea asta de bine ați venit în tuturor. Asta depinde foarte mult de ei. Și apoi am realizat, în anii ăștia de curse internaționale, am realizat că, de fapt, pentru noi românii, este mai important sau ar fi mult mai important să avem o mișcare de alergare montană conștientă de valoarea evenimentelor, de valoarea naturii din România. Dacă oamenii ăștia vin și aleargă și încearcă să se implice mai mult în mișcarea din România, lucrurile se vor schimba și mai bine. Adică din punctul meu de vedere, avem un nivel foarte ridicat de organizare, de evenimente, chiar și ideea circuitului. Sunt foarte puține țări care au circuite de alergare montană. Sunt foarte puține țări care au evenimente atât de bine organizate și de mari. Și în același timp trebuie să înțelegem că, indiferent cât de mari suntem noi ca eveniment, ca organizare, ca echipă, cât de buni, cât de multe lucruri atragem acolo, fără ceilalți, fără cursele mici, fără cei care încep, fără cei care nu sunt neapărat interesați de a dezvolta fantastic de mult sau să crească numărul fantastic de mult, fără ele nu avem niciun viitor. Adică mi-aduc aminte că înainte de ediția 10 a MPC avem un prieten la Mediaș, Dragoș Costea, care a făcut un film despre alergarea montană din România. De fapt era despre MPC. Și cu filmul ăsta am mers prin țară și am făcut prezentări. Cred că au fost vreo 15 localități prin care am fost. Am fost și la Cluj. Clujul a avut un public foarte avizat de toate prezentări de video, au fost făcute în anii dinainte și sala a fost plină. Adică toate seriile astea în care ne-am întâlnit cu oameni interesați de munte, de alergare montană în orașele pe care le-am vizitat, au fost fantastice. A fost un schimb de idei și de empatie fantastic de frumoasă. Ori toate astea au dus a-i face pe oameni să înțeleagă că e foarte important să fii acolo. E mai puțin important că nu ești foarte pregătit sau că nu obții timpul pe care l-ai dorit sau nu ți-ai bătut record sau timpul de anul trecut. E important să fii acolo și să susții. Adică un lucru pe care poți să-l faci este să te înscrii și să te duci acolo și să fii alături de ei. Și să revin la ideea cu sprijinul reciproc, cursele mari trebuie să înțeleagă că fără cei mici nu se poate, nu ajungi nicăieri. Adică degeaba ogorul tău e minunat, ai făcut toate eforturile, l-ai udat, a crescut, ai irigat totul și dacă în jurul tău e numai paragină. Adică la un moment dat paragina te va înghiți și pe tine, indiferent cât de mare ai fost. Și asta îmi doresc cel puțin și asta doresc și acestui circuit, cumva să înțelegem că trebuie să ne ajutăm reciproc, indiferent cum suntem, mari, mici, să fim acolo, să ne simțim partea unei familii.